Cine iubește tomatele, la Mocira trebuia să fie în urmă cu câteva zile. Primăria și Consiliul Local Rece au organizat în acest sat prima ediție a festivalului Porodicilor. Soiuri diverse au putut fi văzute la standurile expuse și chiar cumpărate. Festivalul nu a fost organizat la voia întâmplării, zona fiind una în care se cultivă tomate în cantități mari. Avem peste 70 de producători care s-au înscris la această ediție. După cum vedeți, se poate admira standul, unde avem peste 60 de lădițe cu produse de cea mai bună calitate din Mocira, roșii autohtone, hibrizi și alte soiuri. Este o sărbătoare pentru satul Mocira foarte frumoasă, pentru că toți producătorii din satul ăsta pot să se spună produsele. Este soi de roșii galben, care este o roșie pentru diabet, care condă diabetul. Este inima de bou, care face o lucru foarte bun. Este roșia mare, care acolo are doar la mere la pop, pentru potență. Mocirenii toți sunt producători agricoli și mari legumicultori. Și de aia ni se și spune porobicari. Sperăm ca în viitor să se creeze o piață undeva în zona noastră. Evenimentul nu a constat doar într-o expoziție din porodici, așa cum se spune pe la noi. Cele mai harnice gospodine din comună au făcut diverse preparate culinare, care, evident, au putut fi gustate. De asemenea, a fost organizat un concurs de tras la țintă cu roșii. Din program nu a lipsit nici muzica populară, artiști cunoscuți întreținând atmosfera de la Festivalul Porodicilor. Măruța încă lumea zice, unde cânte cu mătușe, da-da-da. Mai trebuie spus că în cursul serii a fost inaugurat terenul sintetic din curtea școlii din Mocira, o investiție importantă pentru localnici.